Astăzi vorbim despre produs și de ce el este totul. Este cel care generează condițiile perfecte pentru un brief ideal pentru interiorul tău și brandingul tău. Astăzi vorbim despre concept. Păi eu nu știu perfect. Am și eu doi gemeni, au făcut 2 ani. Cântă, dansează, azi dimineață făceau la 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 la. Pentru a înțelege cum îți faci un concept, prima dată de la ce pleci este înțelegerea elementelor cheie al conceptului. Și ele sunt 3. De ce e important produsul? Produsul este elementul cheie care îți va readuce clientul în fiecare zi în restaurantul tău, da? Sau va rămâne un cod înipărit în memorie și la nivelul papilelor gustative. Sigur, tu poți să-ți alegi un produs care este în zona mai mono, adică nu ai o diversitate de produse, ori tu îți alegi o direcție, ori fructe de mare, ori e pe zona cărnii, cum în steakhouse, ori îți alegi pe tipul de prezentare sau servire, că ai big green egg-uri sau ai un grill aparent sau al forno, o pizza. Toate astea sunt cheile și bazele unui succes, pentru că omul prima dată vine la tine pentru mâncare, împachetată în atmosferă, identitate și branding. Combinația între aceste 3 elemente cheie, produsul, identitatea și atmosfera, este conceptul în sine. Normal, veți spune, păi da, locația, dacă găsesc o locație, ce fac cu ea? Păi nu, păi da, sunt situații în care locația apare ca al 4-lea element cheie, care îți spune sau îți dictează cam ce concept este aplicabil pentru acea zonă sau acea locație selectată. Dacă ești într-o zonă multitrafic în care ai o abundență de clienți, normal că nu prea poți să faci un fine dining acolo, în care trebuie să vii, să aștepți, faci ceva la o servire rapidă, a intrat ceva, ți-a luat o brazerie sau ceva de genul acesta. Dacă este o locație dedicată sau mai mare, cu o suprafață mai mare, deja te poți orienta pe o zonă cu un restaurant mai select și cu servicii mai dezvoltate. Dar eu nu pun la bază totuși locația ca fiind una dintre principale, pentru că eu mă gândesc că plec de la un concept care îl voi adapta la o locație sau voi găsi o locație care este bun pentru conceptul meu. Dacă am deja locația și am un concept care nu se pliază pe această locație, atunci e foarte bine să cauți altă locație sau să-ți regândești conceptul. Cum începem sau cum creăm un concept interesant? Prima dată începi să analizezi piața. Deseori, ideea ta cea genială care ți-a venit peste noapte sau la care te-ai gândit nu mai e valabilă pentru că deja e recreată de altcineva și nu ai știut despre aceasta. Și de aia e foarte important să înțelegi care este trendul actual, ce se servește azi pe piață și care este elementul ăla interesant al tău. Mai departe, e foarte important să înțelegi dacă produsul tău este acceptat de piață sau tu ești un supravegător de gheață. Gen, ai venit cu o idee super genială din state sau din UK, ai văzut-o, wow, și ai fost super mega impresionat și ai adus-o pe piață. Ai lansat-o, ai făcut toate demersurile, concept, locații și restul și îți dai seama că nu mai merge. De ce? Păi pentru că piața nu este pregătită și trebuie să faci investiții în educarea pieței ca să-ți afle produsul tău. Până tu vei ajunge să ai acest produs în creștere maximă sau la o rentabilitate bună, deja și alții 3-4 din spate vor crea, dar nu te speria. Chiar și dacă apare concurența, ei te va ajuta pentru că tu vei fi primul ăla care ai servit acest produs și ai avut răbdarea să-l crești la justa valoare. Trendurile la noi în România vin mai greu, cu o întârziere de 4-5 ani în dependență de unde a venit. Din state de obicei sunt chiar și 10 ani câteodată. Dar odată a apucat un trend, de exemplu, au apărut burgeri. La început erau doar anumite locații mai artizanale și la un moment dat burgeri au apărut peste tot, inclusiv am văzut burger unde? Într-un restaurant japonez. What? Burger? Restaurant japonez? Păi, vezi, conceptul este tot. Și de aia când te gândești la produsul tău cheie, ține-te de el până la final. Dacă l-ai analizat și ai spart gheata, ține-te de el până la final, pentru că doar atunci vei putea scoate bani. Dacă ai început să faci un burger într-un restaurant japonez, păi frate, scuză-mă, cred că degrabă te vei închide. Este un exemplu. Am creat un concept nu de mult, câțiva ani în urmă, 2-3. Nu vreau să dau nume ca să nu așa, dar am creat un restaurant în care am făcut o pâinică coaptă într-un anumit mod în
cuptor cu carne prefabricată, făcută foarte bine, asortată cu tot felul de condimente și la un moment dat tot era pe creștere, mergea bine, cifrele lunare erau foarte bune, pac, a apărut o bucătăreasă. Nu, un șef bucătar, care a adus ce? Sushi în acea locație. Cum? A schimbat conceptul, a schimbat direcția, rezultatul 2-3 luni s-a închis locația. Din regie, din spate, din culise. Mă rog, nu mă filmați! Filmează, frate, filmează! Gata, nu mai fac regie. Promis că nu mai fac regie. Gata! Am vorbit într-un episod despre Not Cool Enough. Păi acum e momentul despre el să vorbim mai în detaliu. Anume, când creezi un concept și te gândești la un produs, trebuie să-ți dai seama, băi, fac o pizza. Ce fel de pizza? Nu o pizza simplă, trebuie să fie artizanală, gândită, cu nu știu ce rață și nu știu ce mango, da? Poate este servit într-un anumit mod, poate ești tu ăla îmbrăcat în ceva mai deosebit și o servești într-un anumit mod. Acel concept este valabil în momentul când tu rupi regulile. Când toți fac conform regulile, tu ești într-atât de bun încât să le încalci și doar ăia care sparg gheața în concept vor avea succes maxim și vor fi de urmat de către alții. Ăia vor fi copiați, ăia vor produce banii esențiale, că după ce au făcut alții, tu deja nu-i mai spargi gheața și tu te-ai gândit deja la alt concept. Ne aflăm într-o locație care a luat premiul cel mai bun restaurant în Europa. Dar știți pentru ce? Pentru echilibru acestui concept. Locație, produs, scop și ce a căpătat pe piața noastră din București. Ei, istoria acestui local începe cu un portughez care a dorit să-și aducă cultura culinară în București. Și când a venit la noi prima dată, a spus, băi, vreau un restaurant portughez. Ne-am spus, stai puțin, nu prea știu românii ce mâncare portugheză, doar ăia care lucrează acolo sau au fost în vizită. În realitate am întrebat 10 români și doar unul din 10 a spus că știe, restul nu știau, că spuneau, băi, italian, poate spaniol, nu, e portugheză, este o cultură întreagă. De aceea, când am pus bazele conceptului și mi-am dat seama că vrem să avem produsul portughez adus aici, cu produsele, fructele de mare din Portugalia și toate elementele să fie aduce aici, am zis cum spargem calea spre inimile românilor care vor veni aici. Și am zis să creăm un brand, o identitate care să nu depindă de esența națională portugheză, dar să transmită acele emoții, oceanul, marea, fructele de mare, toate elementele cheie și am găsit acel logotip, un Dancing Lobster. Este și o petrecere sau un eveniment în care lobsterii, știi, când ei luptă între ei, îți pare că dansează și de ce a plecat. Am vrut să ne ducem într-o zonă și într-un brand care va place multora, o locație care va duce prin esență, pe branding, prin poziție, prin atmosferă și vor descoperi medova locației, anume produsul cheie, acel tip de servire portughez aici în locație. Deci, vedeți cum am făcut legătura între trei elemente cheie? Produsul, branding-ul și atmosfera. Am jucat și am jonglat cu ele ca să capăt ce am dorit. Și da, poate mulți încă n-ați aflat de ea, dar calea unui restaurant top e mai lungă. Nu e vizibilitate maximă în primul an. Noi suntem aici totuși deja la 4 ani și ea încă are clienți și totul este pe rentabilitate pozitivă. Așa că alegeți calea foarte bine și trebuie să decizi azi. Ori tu faci un cash generating machine, adică o mașină de produs bani, lunar, săptămânal, zilnic, ori tu iei un business proiect în care tu investești în timp și îți vei scoate banii în timp. Ei, locația Dancing Lobster este despre bani și concept în timp, despre calitate și produs care își are în spate niște oameni, niște actori care au gândit și au realizat toată treaba aceasta. Concepte există foarte multe și ele diferă de la unul la altul prin tipul de servire, tipul de organizare a business-ului, ce bucătărie are, ce tip de produs utilizezi, de unde îl cumperi, cum îl dai. Dar atenție, un lucru foarte important despre care trebuie să ții cont este să-ți vină din inimă. Pentru că acel produs care îl vei vinde sau îl vei produce în fiecare zi trebuie să fii îndrăgostit de el, să crezi în el. Pentru că următorii 4, 5, 10 ani, cine știe, poate 20, da, vei servi zilnic acel produs. Și vei fi obligat să-l dai perfect ca și în prima zi sau în primul test care l-ai făcut când ai spus wow. Și acel wow trebuie să fie păstrat pe parcursul la toată viața acelui local.
De aceea, când înțelegi un concept, gândește foarte bine care este acel produs sau acel concept care îți place foarte tare și cu care rezonezi zi la zi și nu te saturi de el niciodată, pentru că la fel și clientul care îl va mânca va rezona cu acel gust care l-a aflat în prima zi sau când i-ai dat tu acel produs perfect care crezi tu la început. Succes! Vezi? Tot conceptul e ca la un copil. Mamă! Uf. Wow! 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 E chiar gustos. E top. Îmi vine să plâng, ce de gustos este. Felicitări pentru așa produs, pentru care aș reveni oricând, și peste un an, și peste 2, și peste o lună, și peste o zi. Este top, top, top. Deci, produsul perfect îți va reduce clientul mereu la tine. Băieți, azi filmarea gata, hai la mâncare, lăsați camera, am terminat.